Și am intrat pe Corzo. Aseară am fost, am văzut puhoiul, Ați văzut câtă lume era aseară. Dumnezeule! Am umblat de n-am mai putut și până ne-am așezat la o terasă să bem ceva rece, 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 pentru că nu mai puteam. Nu mai puteam nici de picioare, decât am umblat, nici de sete, nici de căldură. Acum e liniște. Viața începe noaptea, seara, după ora 20, de fapt. Da, nici acum nu pot să zic, vai ce liniște e. Acum lumea care cum încotro merge, dar sunt convins că mulți se îndreaptă către plajă. Cum e și firesc. Da. Să profite lumea de soare și de apă și de tot ce e mai bun și mai bun. Fapt pe care și noi îl vom face. Ne întoarcem acum la hotel. Da. Ne schimbăm în ținută de scandal de apă. După care mergem în apă și la plajă. Să profităm cât mai mult de această lună și de luna septembrie, pentru că va veni o toamnă și o iarnă de care nu știm ce să vă spunem. Dar suntem optimiști. Este? Da, suntem optimiști. Știrile nu sunt bune, dar asta este. Știrile... Eu zic că Dumnezeu e sus, aude dorințele și rugăciunile oamenilor și nu va lăsa să triumfe răul. Astea fiind zise, mai admirăm Leandri. Ieșim, acum ieșim din zona Corso. Ne și spune see you soon. Așa. Ceea ce va fi, diseară sau mâine seară. La rând, zona Corso a fost interzisă. Intrarea în zona cu mașini. Cu mașina a fost interzisă. I-au dat drumul, mă bucur, e bine. Vom opri să luăm ceva apă minerală, să avem... Trebuie să avem apă minerală și la plajă. Da, da. Noi, prietene, ne auzim cât de curând. Bye, bye! Vă salutăm!